Am găsit la un episod de Minecraft. Problemă face și fără el. Da, uitați-vă pe aici că am mai făcut eu drum aici. Să mergi pe undeva pe așa. Și ești pe aici. Da. Uite, s-a crescut și pic din fermă. Da, în episodul 6 o să facem, adică uite pe undeva, uite și aici. Hai. Și da, mergem acum să luăm multă piatră multă. Și da, hai să revenim la episodul nostru. Mă duc în mina noastră secretă, la mina asta, și mă duc să minez încolo. Da, fraților, revenim când avem multă piatră. Bun, am strâns mult, 100 și ceva de piatră. O să continuăm drumul pe undeva pe aici. Să ducem încolo, nu știu ce să facem. Da, uite cam așa. Depunem noi cai. Uite până aici. Așa. Bun. Așa. Ia că avem gres un pic aici. Oho, câtă gres. Gres, eu zic gres, uite, dirt aici. Mă scuzați că fac așa, dar răcit așa. Bun, bine venit că am astupat. Bun, s-au luat și seara de noapte, și am făcut o ieșire de urgență. Așa. Bun, deci acum am mai luat eu și mergem să luăm mult de stare. Veniți când avem un steag sau două. Bun, fraților, atâta am reușit să luăm. Atâta văd copacul. Mamă, cât avem. Așa. Mergem acolo. Uite, o să fie toată partea asta. Aici stăm așa. Bun. Așa, punem așa. Mi-am așa, uite-mă câtă piatră mai e. Stai așa, bun. Și acum de aici o să trebuie să faci un pic așa. Bun. Nu o să o facem prea mare, o să o facem micuță. Stați așa, fraților, să... Da, și acum trebuie să stai. O să revin când este toată treaba asta făcută. Bun, fraților, am luat...
ușor. Am strâns și eu 68 de pietre. Bun. Așa. Așa. Nu ne mai ajunge piatra. Așa, hai să mai luăm. Ca să mănânc pâine. Revenim când platforma aia cu... Nu, schița, adică partea aia de acolo este terminată complet. Stați. Nu, fraților, eu am terminat schița, de fapt, ce trebuia să fac, cam așa arată. Și aici o să vreau să fac o cascadă mică, nu mare. Așa. Mă duc până la în casă să iau... Nu mă, uite aici era. Lemnul. Așa. Avem la lemn mult lemn. Să le bag și eu ce n-am nevoie din chest. Așa. Am 23 de semințe. Bun. Așa, stați un pic. Sper să nu-mi bag ce nu-mi trebuie. Bun. Mi-am băgat tot ce nu-mi trebuie. Sper să o fac. Nu te de-astea. Stai să fac și eu de-asta. Așa. Dacă nu merge lemnul, mai iau. Lemn mult. Avem nevoie de mult lemn. Stați un pic să fac și pâine acolo. Facem ceva de genul 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 aici. 1, 2, 3. Și avem 3. Și acum trebuie să facem una tot așa 3 aici să intre. Să vină ușa, ca acolo să fie închiși. Că o facem de 3. Așa. Bun. 1, 2, 3. Bun. 1, 2, 3. Așa. Iată. 3 de alea să facem. Pardon. Așa. Două de alea. Bun. Băgăm 3. 1, 2, fraților. Și 3. Și aici. Și aici. Bam. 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 Băgăm bam. Bam. Stați un pic că am căzut. Bam.
Bam. Și bam. Și ce o să facem? Așa, câte o intrare. Bun. Hai că arată bine. Ce zic eu? Bun. Hai că arată bine. Cam așa, scuzați așa, fraților. Hai că arată bine și aici să facem un bam la fiecare. Nu la fiecare decât astea două. Decât alea două. Așa. Bam. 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 Nu. Bum. Așa. Bun. Și ceva de genul ăsta a ieșit. Nu arată greu. Facem un de-asta. Nu e bun. Așa. Vreau la episodul 6. Cu voi a fost Iulie. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!